Toți anii sunt foarte grei, dar ăsta e un an mai special datorită Jocurilor Olimpice. Avem un an plin, începem chiar săptămâna asta cu un master la, în Kazahstan, la Almaty, top 16, unde participă Dumitru Alina și Căpriorul Corina. Pe urmă vine o lună februarie foarte încărcată cu turnee care mai punctează pentru Jocurile Olimpice. La sfârșitul lunii aprilie avem un mic hop, zic, pentru că hopul mare sunt Jocurile Olimpice, deci avem un hop mai mic la, la Ruș, unde se desfășoară campionatele europene la sfârșitul lui aprilie. Avem obiectiv, vă dați seama, medalii, una, două medalii. Și pe urmă intrăm în linie dreaptă, practic, până la Jocurile Olimpice de la Londra, unde pe data de 28 iulie intră în luptă Dumitru Alina, în 29 sper Chițu Andreea și în 30 iulie Corina Căprioriu și am terminat. Ne întoarcem acasă. Mă gândiți de pe acum la Jocurile Olimpice? Păi n-avem cum, nu avem cum, pentru că ele reprezintă esența muncii noastre, cel puțin de 4 ani încoace, ca să nu mai zic că unele sportive se pregătesc 10, 12, 14 ani pentru o participare, ce să mai vorbim de un rezultat bun. Se poate repeta performanța la Jocurile Olimpice? Nu, este imposibil, mai ales că participăm, dar e foarte greu să repeți un rezultat atât de mare ca cel de la Beijing. Eu zic că pentru Alina Dumitru este foarte greu, pentru că toată lumea se pregătește pentru ea, dar nu este imposibil. Este mai ușor pentru celelalte două care sunt la prima participare, Corina Căprioriu și Chițu Andreea. Așa că eu zic că trebuie să aibă curaj să încerce și eu sunt convins că vor reuși. Cum? Ei, prefer să fiu mai rezervat și să mă bucur după, nu să mă bucur înainte, pentru că vedeți dumneavoastră transmite știri din sport în care merg antrenor sau oficial și spun mergem acolo, ieșim campion mondial și în turul 2 se întorc acasă. Prefer să mă abțin acum și să fiu mai guraliv la sfârșit. Păi sunt importante pentru Alina și Corina în sensul stabilizării lor pe poziția asta fruntașă. Ele se află acum în primele 5 din lume și bine să rămână acolo. Iar pentru Chițu Andreea trebuie să mai facă 2-3 pași ca să intre în primele 14, să ne calificăm fără probleme, să nu rămânem la balotaj. Și pentru toată lumea e important. E important și pentru psihicul lor să mai câștige, să învingă. Sigur că prefer să mai piard acum și să câștige la Jocurile Olimpice. Pentru că meciurile mai amicale nu ne prea preocupă, sunt meciuri de pregătire și adevărata competiție cu totul și cu totul altfel aranjată și altfel așezată și toată lumea se va bate altfel la Jocurile Olimpice. Acolo va fi confruntarea cea mai importantă. Cea mai mare frică e legată de posibilele accidentări, pentru că 2011 a adus accidentări grave, cel puțin în cadrul lor. Accidentările fac parte din viața noastră. De ce să vă zic, ne naștem într-o zi, în zilele următoare ne botezăm, vine o perioadă foarte frumoasă, viața, și pe urmă o terminăm cu moarte. Așa e și la judo și în orice sport. Există urcare, coborâre, e un ciclu natural. Accidentarea face parte din viața noastră, sigur că nu ne-o dorim și sperăm că anul ăsta să fie mult mai frumos din punctul ăsta de vedere. Ultimul an de judo, dacă se poate spune așa, o să încercați să o întoarceți din drum? Nu. Nu, i-am spus că nu mai are voie. Și-a făcut datoria cu vârf și îndesat. Doresc celor care vin din urmă să o depășească. Ea trebuie să-și întemeze familie, să facă copii pe care să-i aducă la judo. Deci va rămâne tot la judo. Dar mai are totuși un aur mondial de câștigat.
Bine, ăla cred că va fi un vis care, din păcate, poate nu o să-l realizeze niciodată, dar știi, în fața Olimpiadei se șterg toate rezultatele. Dacă ai luat medale la Olimpiadă, aproape că nu mai contează ce ai făcut în rest. Vizionați înainte de Londra ce s-a întâmplat la Beijing, finala? Nu e bine să o vizionez, că am niște emoții fenomenale. Atunci la Beijing am plâns într-una. A fost o descărcare fenomenală și nu mai vreau să plâng. A fost bine, a fost extraordinar de frumos. Sunt niște imagini care întotdeauna când mă uit, așa mă trec fiorii. Și nu-mi vine să cred că am fost acolo, dar cred că eu am fost. Mulțumim! Mă, adevărul e că ce făcui acolo... Istorie, nu m-am așteptat să o bat atât de ușor. Cubaneza era foarte...